Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii decembrie. Iată că a venit și ultima lună din an. Așadar, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile natale. Totodată, vă reamintesc că acesta este un horoscop general, așadar tratați-l ca atare, iar dacă doriți analize astrologice personalizate, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să reușiți să aprofundați cât mai bine toate predispozițiile cu care ați venit în această existență, dragii mei. Înainte de a începe, vreau să vă urez tuturor sărbători frumoase, liniștite, binecuvântate și un an nou presărat cu împliniri, pace, armonie, bucurii și nu în ultimul rând cu foarte, foarte multă iubire. Haideți să începem! Merry Christmas! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Berbec, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii decembrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul de lună își va face simțită prezența în segmentul sistemului vostru de valori, de principii, de credințe, dar și în sfera aceasta a abilităților voastre native, a calităților voastre, a talentelor voastre. Este foarte probabil să simțiți nevoia de a aprofunda mai mult această zonă din viața voastră, astfel încât să vă dați seama dacă sunteți pe drumul cel bun. Dacă relația din care faceți parte este aliniată cu sistemul vostru de principii și valori. Dacă profesia voastră sau cariera voastră este aliniată cu abilitățile voastre native, dacă este compatibilă cu abilitățile voastre native, cu talentele voastre, cu calitățile voastre și așa mai departe. Deci este o perioadă în care vă veți pune niște întrebări sau veți simți nevoia de a vă pune niște întrebări în acest segment al vieții voastre, astfel încât să vă dați seama dacă sunteți sau nu pe drumul cel bun, dacă într-adevăr ajungeți la concluzia că vă aflați în relația potrivită sau că ați parcurs sau sunteți pe drumul profesional potrivit pentru voi, atunci vă puteți întreba ce anume puteți face mai bine, astfel încât lucrurile să evolueze și mai mult sau să fie pentru voi într-o zonă de stabilitate și mai mare, pentru că într-adevăr vă puneți la îndoială cumva sfera aceasta de stabilitate, atât emoțională cât și materială, financiară. Așadar, gândiți-vă foarte bine la toate acele lucruri pe care le puteți îmbunătăți în acest segment, astfel încât să fiți mai încrezători, să fiți mai conștienți de calitățile voastre, de tot ceea ce reprezintă până la urmă pentru voi ideea de stabilitate. Pe data de 7 decembrie, Marte, guvernatorul vostru care actualmente se află în zodia Leu, își va începe mersul aparent retrograd. Acest lucru se va întâmpla până pe data de 24 februarie, când va intra în zodia Rac și își va relua mersul direct. Așadar, vorbim aici despre o energie tot într-un semn de foc, deci guvernatorul vostru tranzitează tot un semn de foc, precum sunteți și voi, iar acest lucru face ca tot ce are legătură cu ideea de acțiune, de inițiativă, de energie să se resimtă într-un mod interiorizat. Avem nevoie să devenim mai calculați, mai atenți la ceea ce inițiem în perioada următoare, să gândim înainte să acționăm și să ne calculăm cu atenție pașii pe care dorim să-i urmăm. Merry Christmas! Mijlocul lunii pentru voi, dragii mei, aduce în intervalul 10-11 decembrie emoții intense pentru voi, fiindcă luna vă va tranzita semnul zodiacal în acest interval de timp și pe data de 15 va atinge apogeul în zodia Gemeni. Așadar, veți fi chiar înainte de acest moment de apogeu emoțional, ceea ce înseamnă că veți fi testați, răbdarea vă va fi testată
tot în sfera aceasta a stabilității voastre. Prin urmare, mijlocul lunii poate aduce așa un soi de tensiune suplimentară în ceea ce privește nesiguranțele, neîncrederea. Pot apărea fel de întrebări pe care le aveți în cazul în care vă aflați într-o relație de cuplu, întrebări legate de stabilitate, dar și de încrederea pe care partenerul vostru vă emană. Pot fi anumite discuții legate de această zonă, dar sfatul este să încercați pe cât posibil să duceți aceste discuții într-un ton cât mai calm cu putință. Pentru că poate fi activată sfera subconștientului pentru voi, iar acolo să se producă tot felul de angoase, de transformări, să iasă la suprafață anumite chestiuni reprimate, iar acest lucru să vă ducă într-o zonă de irascibilitate, de instabilitate, de nervozitate chiar, și să riscați cumva să manifestați aceste lucruri într-un mod nu tocmai cumpătat. Totodată, sunteți încurajați la locul de muncă să vă exprimați, să vă puneți așa în fața reflectoarelor și să vă afirmați cât mai bine, pentru că sunteți susținuți din punct de vedere al abilităților voastre, din punct de vedere al felului în care vă exercitați până la urmă puterea pe care o aveți în această sferă. Este un moment bun în care să vă consolidați reputația, imaginea publică, renumele, da? Și tot ceea ce ați construit până în acest punct al vieții voastre. De asemenea, pentru cei dintre voi care ați trecut de prima și a doua tinerețe și v-ați pensionat, acum poate fi un moment foarte plăcut la nivel de recunoștință din partea celor cu care poate ați colaborat, da? Puteți primi anumite recompense sau puteți fi invitați la anumite evenimente împreună cu foștii colegi de muncă sau puteți primi mai multe apeluri de la foști colegi care se vor interesa de starea voastră de bine și tot așa. Așa că este o perioadă bună din acest punct de vedere, fiindcă acest lucru vă va crea o stare de bine, având în vedere că emoțiile vor fi la apogeu și cumva din punct de vedere personal lucrurile pot sta puțin mai tensionat. Practic, această legătură cu planul carierei, indiferent că aceasta este în plină ascensiune, fie că ea s-a încheiat și culegeți roadele, indiferent despre ce este vorba, din acest punct de vedere veți primi vești bune și vă veți simți cumva băgați în seamă și în centrul atenției, dragii mei. Merry Christmas! Finalul de lună își mută atenția în sfera individualității voastre. O să fiți ceva mai atenți la modul în care vă simțiți în pielea voastră. Mare atenție la excesul alimentar în perioada sărbătorilor, ca să nu aveți probleme de sănătate. De asemenea, sunteți încurajați să vă găsiți acel punct de echilibru și de răbdare, având în vedere că de regulile de sărbători ne înconjurăm de cei dragi, de cei apropiați și deși această energie a sărbătorilor este una plăcută și pe care o așteptăm în decursul anului, totodată ea aduce și destul de multă anxietate, stres și tot așa. Important este să încercați să vă bucurați de ceea ce se întâmplă în jurul vostru și să nu fiți conflictuali, să nu generați discuții, certuri inutile, doar pentru că voi aveți tendința de a fi puțin mai anxioși pe final de lună. Încercați să vă dozați aceste stări astfel încât să vă bucurați și voi până la urmă de această frumoasă perioadă din an și totodată să-i lăsați și pe cei din jurul vostru să simtă practic spiritul sărbătorilor, fără să existe și tensiunea caracteristică acestei perioade. Fiți cu băgare de seamă, încercați totuși să vă concentrați pe părțile bune, atât din viața voastră cât și din ceea ce se întâmplă în jurul vostru și veți vedea că veți trece cu bine peste aceste momente ceva mai provocatoare. Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Berbec în luna decembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol, dragilor. Haideți să vedem ce mesaj au acestea pentru voi în luna decembrie. Wow, s-au întors 3 cărți. Ia să vedem deci la voi cu mesaje multe. Primul mesaj vine de la preoteasă.
În ce fel ești invitat să te ridici și să preiei conducerea? Iată, că tot îți place ție să fii la cârmă, să fii un lider. Da? Gândește-te în ce fel ești invitat să faci acest lucru în viața personală, în ceea ce privește propria ta personalitate, propriul tău temperament, că poate trebuie să devii propriul tău lider, ca mai apoi să poți să ai credibilitate și în fața celorlalți. Cel de-al doilea mesaj, epoca luminii. Te-ai pregătit pentru acest lucru vieți întregi. Se poate produce pentru tine pe parcursul lunii decembrie o iluminare, da? Poți avea tendința să ascensionezi mai mult din punct de vedere spiritual, emoțional, să ai anumite revelații, anumite conștientizări și ai face bine să te bucuri de acestea și să le și pui în practică ulterior. Iar cel de-al treilea mesaj îți spune să te ancorezi în teluric. Empatie, sensibilitate mare și conexiune cu natura. Deci ai nevoie să te împământezi, ai nevoie să te conectezi mai mult la planul acesta concret. Atenție, pentru că trebuie adus echilibru între aceste două mesaje, da? Cel care vorbește despre o ascensiune, despre o conectare mai puternică cu planul acesta spiritual, dar totodată ca această legătură să se producă într-un mod benefic și cumva să poți culege roadele, să poți implementa ceea ce primești la nivel intuitiv, ai nevoie să te împământezi și să te conectezi real cu natura și cu acest plan concret în care noi trăim. Bine? Niște mesaje foarte frumoase pentru luna decembrie, sper din suflet să le urmezi cu drag și să te ghideze astfel încât să parcurgi cu bine această perioadă. Bun, dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna decembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa! Merry Christmas!